Salut, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Granini 4. Sunt cop de răcit, dacă vreți să vă întrebați. Ghost. Oare s-a făcut update-ul în care poate să te omoare și grandpa? Nu știu. Că și în box am încercat pe Ghost. Și hai că vreau să văd și eu intro. Dar l-am văzut la max și mi cam și șmecher intro-ul ăsta. Rusalumăta. Vă pare rău de Ucraina, mie îmi pare. Deci cum ar fi să se întâmple în viața reală, să vă urmărească Angelin, practic, și voi să intrați în farsă, să vă luăm... Fugi, fugi, fugi! Închide! Acum vei deschide ușa și te vei întâlni cu Granny. Eu filmez cu 3 degete, nu cu 2. Da, cum a spus Max, au mișto un far. Sau suntem sub pământ, oare? Cred că o să fac și eu Minecraft așa ceva. Dar eu practic am coșmaruri cu Angelina asta. Ia să vedem. Băieți. Și până aici suntem bine. Safety. Nu-mi pasă dacă mă întâlnesc cu Granny. Aoleu. E ciudat. Bă, se aude urât. Și știi ce nu-mi place mie, băieți? Nu pot să deschid aici. Poate înseamnă că vă întâlni pe Angelina acolo, nu știu. Că e foarte ușor jocul ăsta, Granny 4. Înainte să apară Granny 5, mă uitam la Max în fiecare zi la episod. De ce e Granny mai înaltă ca mine? Stai, mă. Nu vreau să închid filmarea. Și mi s-a deschis un lift. Dacă nu vorbesc prea mult, o să mi se închidă filmarea.
trebuie să căutăm ceva, dar mai știu cum se numește. Aici? Ce? Music disc. Insert disc. Mi se pare că e lag. Nu mai lag văd. Deci nu mai lag. Bă, dar unde e tambărul? Iată unde era. Bă, nu te iei. Uite, rotez de asta ca să nu mi se închidă filmarea, că o să mai pot, că o să mai fac ne mai jucăm în joc. Da, eu știți Minecraft-ul, știți de ce? Mi s-a stricat modul ăla preferat. O, trebuie să mă pot mare. Ce se întâmplă? What the fuck? Lol. Dar nu, de ce nu ne lasă? Și cam așa arată. Nu de edita mai fără. Mă și speria să-mi dea Gelin. Pe bune, vă zic. Mai bag un house flipper. Cât mai avem? 7 minute. Hai că bag un house flipper. 5 minute așa. Nu îmi place asta. Stai să caut aici la reality. De casa asta. Îmi place a mine. Da. Și vreau să vă arăt cum am mobilat. Asta și o frumos ușa. Bun, intri în living, care nu mai știu să intru în living, dar noi avem două livinguri. Asta e un living combinat cu bucătărie. Hai să vă arăt la etaj. Știu unde e etajul. Bum, aici iar o cameră, dar m-a luat dracii și am făcut un living. Dar e cam plictisitor jocul ăsta. Am chef, dar când nu filmez, mă înțelegeți? Ce ziceți de un Among Us? Și? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? What? Așa e nou loading? De s-a băgat outfit-ul ăsta.
New Year 2023. Ice Cap, Box Top. Asta nu știu ce e. Un din ăsta de om de zăpadă, Frost Disguise. Cred că o să-l echipez. Steaua aia de când o pui la braț. Bean Baby. Big 100 Ones. Bean Barbon. Double Crown. Long Regine. The Spooky Horse. Snapchat Outfit. Sorry. Bla bla bla. Zici că e lui Washington asta. Și asta e ceva, nu știu ce e. Mă păr pe ăsta de Spooky Horse. Blocci. Ce culoare? Porculoare. Vreau high-tech. Găsiți? Nu găsiți. 3. Ce prost sunt. Eu sunt pink. Atâta vă spun. Sunt pink. Adică roz. Pink, știi ce înseamnă? De ce și-au pus I hate pink numele ăsta? Că pink înseamnă roz. Jucam de că meciul ăsta și se poate să se încheie episodul. Până mai dau ăștia startul, se închide. Hai totuși să purtăm. Cum e cu Washington? Mamă, la țanci! Ia uite, gata, sunt Washington. Până asta și zici că sunt Washington cu barbă. Ia de asta facem miere. Ce faci, mă? What? Poți să faci și cu robotul? Nu cred. Nu cred. Nu. Nu spune. What the fuck? Asta dacă schimbă mereu outfiturile, înseamnă că are și el hack ca mine. În gen ăsta. Acum arăt ca de. Ce sunt? Cromatul mort. Da, ăștia cum se duc la cart? Asta vi se pare ciudat? Cum îl fac eu? Oh, nu. Oh, nu.